Bun venit! După meciul de ieri, 3-3, penalti! Ce ratare! Bă, tu dai repede camera. Acum este rândul lui Andrei. Vom vedea dacă va băga gol sau nu. Bă, dar nu dai cu drept, nu dau eu, nu dau. Gol! Bine! 1-0! Foarte bine pentru penalti! Bine! Foarte bine apărare! Foarte bine! Ai, Alex a apărat. E rândul lui Andrei. Bine, cel care a băgat primul gol la penalti. Ai, Dumnezeu! Foarte bine! Priviți-l pe acest... Foarte bine! Haide, bă, e, mai să apăr unul. Eu! Dar nu dacă nu. Foarte bine! Foarte bine! Bine, bine! Manole apără! Cât? 2-1. Nu mi-a dat gol, bă. 2-1. 2-0, bă. Nu mi-a dat gol. Bine! Alex apără! Uite, acesta este apărătorul lunii. Și șutează! Foarte bine! Hai! Manole a apărat din nou. Dar bă, pe viața lui, nu că oricum e 2-0. Și mai are Manole și... Nu, de mai și eu mai am. Tu nu mai ai, voi ați Cristian nu că-am dat. Nu am dat. Nu s-a dat un gol. Nu mi-a dat. Bine, gol! Bă, gol mai. Deci se pare că a fost bară. Foarte bine. Nici bară, nici gol. E rândul Alex să șuteze, să vedem dacă va înscrie. Vom vedea. Foarte bine! A apărat. Bine! Iar Andrei și Alex au câștigat cu 2-0! Foarte bine! Incredibil! Acesta v-a prezentat la meciul din Țarc!